Hai să numărăm banii pe care i-am strâns până acum. O să-i desfac. Stai aici. Zece, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 și 4. Da? Deci 19 de 5 lei. 19 de 5 lei. Zece, 20, 30, 40 și 9. Bun. În momentul când am filmat eu ăsta, deja eram la ziua 34. Acum o să facem un calcul să vedem exact cam cât este strâns în momentul de față în borcan. Bine, pa!